Astăzi vreau să vă povestesc despre cum am ajuns să intru în lumea Vipassanei și a meditației Vipassana, cum a decurs tot acest proces al meu care a durat mai mult de un an de zile până să ajung la o tabără Vipassana. În acea perioadă, când am auzit de Vipassana, citeam această carte care se cheamă Tribul Mentorilor și în fiecare zi citeam câte un mentor. Cu o zi înainte am ieșit cu un prieten în oraș și îmi povestea el cât de bine mi s-ar potrivi mie nu știu ce tabără, pentru că mi se potrivește foarte bine, mi se potrivește mănușă ora la care mă trezeam în acea perioadă. Eu mă trezeam la 4:20 în acea perioadă, iar el mi-a povestit că tabăra de fapt începe la 4 și că mi-ar fi foarte ușor să mă trezesc și eu la 4. Dar în acel moment când acel prieten mi-a povestit, nu pot să zic că m-a mișcat foarte mult. Însă, a doua zi, când am venit și am citit despre acel mentor care era, apropo, și ultimul mentor din această carte, atunci mi-am dat seama că este o legătură între ce îmi povestise acel prieten în oraș cu o seară înainte și ce citisem eu în acea zi. Nu eram sigură dacă este vorba despre acea tabără, așa că tot ce am făcut a fost să-i trimit o poză și să-mi confirme că exact despre asta este vorba și că este exact tabăra de care am povestise. În acel moment am căutat pe Google, vă dați seama, unde pot să mă înscriu la un astfel de curs Vipassana și m-am înscris la un altfel de curs la care am așteptat un an de zile, pentru că am trimis un mail unde m-am înscris, am trimis datele mele și am așteptat un an de zile răspunsul pentru a fi înscrisă. Oricum, în acea perioadă, exact în acel moment când am auzit-o de Vipassana, nu puteam, era efectiv imposibil să merg într-o astfel de tabără, pentru că în acea perioadă eu practicam niște declarații zilnice pe care le făceam deja de mai bine de jumătate de an, 4 luni, că eu am început în luna decembrie și atunci când eu am aflat era undeva luna martie-aprilie, maxim aprilie. M-am înscris în acel moment, răspunsul nu l-am primit până anul următor, dar tot nu primisem niciun răspuns. Am lăsat așa lucrurile, dar m-am informat despre tot ce înseamnă a merge într-o tabără Vipassana și ce presupune a fi o tabără Vipassana. Și timpul a trecut, asta a fost în luna aprilie când eu am aflat pentru prima dată. În luna septembrie, mergând spre București, am întâlnit un alt prieten și am început să-i povestesc despre cât de fascinată sunt de a merge într-o tabără și am zis cum o să fie, că nu o să vorbesc timp de 10 zile și că nu știu ce. Și dintr-o poveste în alta, el mi-a zis de fapt că el fusese deja la o astfel de tabără și că dacă sunt de acord să-mi dea un link oficial unde pot să merg la o tabără oficială, să nu merg în alte părți unde s-ar putea să nu fie exact ce am eu nevoie. Am fost recunoscătoare pentru acest om și pentru că mi-a ieșit în cale și puteam să mă înscriu exact unde aveam nevoie și să ajung exact într-o tabără pe care mi-o doream atât de mult. Asta a fost în luna septembrie. Înscrierile începeau doar în luna februarie, așa că ianuarie-februarie, așa ceva. Așa că tot ce am putut să fac a fost să aștept, dar în același timp să-mi duc challenge-ul până la final, pentru că challenge-ul meu se termina în luna decembrie cu declarațiile și cu citit și cu așa mai departe. Mi-am dus challenge-ul la bun sfârșit și în luna ianuarie sau februarie, exact în ziua în care au început înscrierile la curs,
m-am înscris și eu. Țin minte că nu am prins loc, eram pe lista de așteptare la primul curs de 10 zile, așa că i-am dat drumul și m-am înscris și la al doilea curs, ca să fiu absolut sigură că nu ratez în acea primăvară un curs de 10 zile Vipassana. Văzusem că se organizează doar primăvara și toamna, așa că nu am stat pe gânduri nici măcar o clipă să mă gândesc că ar fi Paștele în acea perioadă în care eu o să fiu la curs. Efectiv nu m-am gândit. Eu când le-am zis tuturor, vedeți că eu o să plec în acea perioadă, ai mei au răspuns ceva de genul, deci tu o să fii plecat de Paști? Și am zis da, o să fiu plecată de Paști, o să fiu foarte, foarte fericită. Și exact așa a fost. Bine, nu am fost foarte fericită că mă chinuam acolo cu durerea și așa mai departe, dar la finalul cursului a fost minunat și chiar am simțit și fericirea. M-am înscris în ianuarie-februarie și astfel am mers în aprilie, pe 16 seara a fost ziua 0 și țin minte cu ce emoții am mers către tabără. A fost un moment special pentru mine, a fost prima tabără, prima interacțiune cu Vipassana și a fost un moment de-a dreptul special. Ce vreau să vă recomand e să vă lăsați ghidați de momentul în care potrivit pentru fiecare din voi. Câteodată îți dorești atât de mult încât ai vrea să mergi în acel moment fără să mai aștepți, să forțezi lucrurile. Dar uitați că alți oameni au așteptat mai bine de un an și într-un final au mers la un astfel de curs. Lăsați-vă ghidați de momentul în care sunteți potriviți pentru a merge la un astfel de curs și nu forțați lucrurile, pentru că vă dau aici un exemplu. O colegă de la mine din cameră, unde am dormit la primul meu curs, a plecat în ziua 7, mai avea ziua 8 și ziua 9, pentru că în ziua 10 deja se putea vorbi, nu se mai medita atât de mult până la 9 dimineața și după aia era meta și după aia doar încă 2 group sitting-uri și cam atât, și discursul și cam atât în ziua 10. Ziua 10 e foarte lejeră pentru cursul de 10 zile. Să vă fie de folos aceste informații pe care le dau către voi și fiți fericiți. Dacă nu ați parcurs încă o tabără de 10 zile, un curs de 10 zile Vipassana, să vă găsiți liniștea mergând și parcurgând un curs Vipassana.